Bună ziua tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi voi face o citire dedicată evenimentului de lună plină din Taur din data de 8 noiembrie. Pentru că este mai mult decât o lună plină, este o eclipsă totală de lună care are niște implicații majore și profunde pentru fiecare dintre noi. La evenimentele de lună plină, lucrurile se află în general în afara controlului nostru, mai ales acum, pentru că avem implicate și planeta Uranus. Voi detalia în amănunt. Bun, de ce am ales să fac acest lucru? Pentru că la bază, să știți, ca și formare, eu sunt astrolog, am ales tarotul ca prim plan pentru că așa a fost cazul în acele momente. Însă voi face și citirii care au legătură cu astrologia cât de curând. Bun, evenimentul de astăzi, dragii mei, sau din data de 8 noiembrie, în funcție de când vizionați voi clipul, are implicații majore pentru toată lumea. Avem un ascendent al momentului în Vărsător cu Saturn în casa 1, care vorbește despre lumea întreagă. Deci întreaga lume, întreg globul pământesc, cum vreți să-i spuneți, este implicat în această eclipsă sau impactat de această eclipsă totală de lună. Avem luna în conjuncție cu nodul nord și cu planeta Uranus, în opoziție cu soarele din Scorpion, care este și el în conjuncție cu Venus și cu Mercur. Adică o mare gâlceavă pe cer, cum se spunea în bancuri. Să le luăm pe rând, dragii mei. Este un eveniment în care s-ar putea, datorită lui Uranus, să ne pierdem controlul, să luăm lucrurile personal. Taurul vorbește despre valoarea noastră, despre atașament față de persoane, față de bunurile materiale, pentru că este guvernat de Venus. Vorbește despre stabilitate și despre siguranță, despre bunuri. În timp ce Scorpionul vorbește despre pasiune, despre devotament, despre profunzime, despre subiecte tabu, cum ar fi sexul, despre răzbunare, despre trădare. Sunt extreme, da? Ce fac aceste două semne pe asta, axa mistică? Păi vorbesc despre planul material și despre planul metafizic, despre ceea ce știm în plan concret și despre ceea ce nu știm din planul subtil. Acest eveniment se petrece la 16 grade astrologice, da? 1 plus 6 fac 7. Ei, și la ultima eclipsă de lună din mai, parcă pe 16, am avut implicat gradul 25, care tot 7 face. Numerologic vorbind, cifra 7 este cifra misticului, cifra detectivului, cifra care are legătură cu secrete, cu intuiția, cu a investiga, cu acea cunoaștere ascunsă, cu profunzimea lucrurilor. O cifră mistică, de altfel. Totul se petrece aici la nivel mistic, la nivel profund și la nivel, să spunem, de subconștient. Vor apărea în viața noastră situații de care noi nu vom fi conștienți. Acest eveniment de lună plină scoate efectiv la suprafață din noi lucrurile de care nu suntem conștienți sau ne îndeamnă, ne cheamă către conștientizare pentru a ne putea controla singuri viața. Mai avem implicate aici casele astrologice 3-9, pentru că pe axa 3-9 se petrece eclipsa, adică în casa comunicării, a gândirii, a intelectului, dar și în casa a noua, unde se află soarele acum, care vorbește despre aspirații înalte, despre dezvoltare spirituală, despre credințele noastre, despre ce credem noi, despre cum evoluăm și explorăm. Bun. Casa a treia vorbește și despre online, despre jurnalism, despre comunicare, despre comerț, despre transporturi și așa mai departe. Nu m-ar surprinde să, nu știu, citim prin presă sau pe temiriuni de pe la televizor informații care să fie nefondate sau să fie preluate total aiurea. De asemenea, ce poate face acest aspect pentru voi? Vă poate stârni să luați personal anumite discuții care se poartă în online, care nu vă privesc
în mod normal pe voi și să răspundeți așa cumva tăios și necontrolat. Uranus este o planetă de geniu, este o planetă a revelațiilor, dar este și o planetă care este rebelă și stârnește în continuu, provoacă și atunci vă poate provoca la un răspuns pentru că ați luat personal temir ce știre sau temir ce informație de pe internet care nu are legătură directă cu voi. Sau mai poate aduce la nivel de atașament, da? De relații, de iubire. Aici vorbim despre Taur și Venus. Să trimiteți, știu eu ce mesaj, necontrolat, impulsiv, care să aibă la bază o posibilă și pun ghilimele trădare, pentru că avem Scorpionul implicat aici și să îl dați fără să fiți conștienți, da, de implicațiile acestui mesaj, mai ales pentru că aceste două evenimente care au numerologic însemnătatea cifrei 7 s-au petrecut în decurs de 6 luni. Oare ce ați făcut în ultimele 6 luni? Pe ce ați pus voi accent? Ce achiziție ați făcut? Sau care a fost, nu știu, încărcătura energetică din relația voastră? Puteți să o revizuiți acum. Foarte important aici este și faptul că Marte este retrograd în Gemeni, din nou în semnul comunicării. Gemenii sunt guvernatorii sau Gemenii înseamnă casa a treia și Mercur se află în Scorpion. Să nu cumva să luați acțiuni din acestea, mai ales la nivel de comunicare, pe care să le regretați, pentru că Marte din Gemeni, care este retrograd acum, face o quadratură cu Neptun, care este planeta iluziilor. Să vă bazați foarte mult pe intuiția voastră, să analizați foarte corect și cinstit ce se întâmplă. Este un moment care necesită mult pragmatism și mult realism în tot ce am discutat anterior. Aveți grijă în cine vă încredeți, aveți grijă ce informații absorbiți, de unde vi le luați, ce credeți și ce vi se transmite. Filtrați-le conștient și cu bună știință de cauză. Haideți să vedem pentru fiecare semn în parte, așa pe scurt, ce aduce acest eveniment. Voi începe cu o carte tarot pentru berbec, o carte oracol. Avem purificare. Să ne curățăm la nivel emoțional. Luna reprezintă emoțiile noastre, iar Uranus ne poate crea o avalanșă emoțională foarte profundă aici. Este important să avem grijă la sistemul endocrinologic, la palpitații, la bătăile inimii, la amețeli, stări de greață și confuzie. Pentru voi, dragii mei berbeci, luna aceasta aduce, luna plină aduce potențial de purificare. Au sărit din pachet 3 de cupe și regina de monede. Modul în care voi puneți accent pe valoarea voastră, pe stabilitatea voastră, modul în care voi vă vedeți viața la nivel de relații, bucurie, stabilitate, va fi reflectat înapoi către voi de ceilalți. 8 de cupe. Este momentul să vă îndepărtați de toate traumele voastre emoționale. Cum? Prin a le conștientiza, prin a înțelege cum puteți să le depășiți. Prin creștere, da? 10 de cupe. Prin bucurie. Pentru voi este un moment foarte bun, iar această lunație, acest eveniment vă susține să mergeți către calea împlinirii voastre, către drumul cel bun, către abundență și iubire necondiționată. Foarte, foarte bun pentru voi mesajul. Acest eveniment poate veni cu bucurie. Unele dintre dumneavoastră, doamnelor, puteți descoperi că sunteți însărcinate în sfârșit și că lăsați în urmă durerea și regretul. Dacă vorbim despre domni aici, în sfârșit puteți avea sau puteți
găsi o cale de reușită pe plan financiar pentru a vă putea susține familia, se concretizează ceva ce tot așteptați de mult timp, dar este foarte mare nevoie pentru voi toți să fiți sinceri cu voi și să vă arătați adevăratele sentimente, atât în relație cât și față de voi înșivă. Mai iau o carte de tarot. Care este sfatul general pentru berbec și cum se poate elibera, cum poate evolua personal, profesional și spiritual prin a deveni conștient de propriile acțiuni și prin a merge mai departe cu încredere. Avem magicianul, numărul 1, adică tot ceea ce eu inițiez poate căpăta sens, poate căpăta contur în viața mea, atâta timp cât eu sunt conștient de faptul că emoțiile mele mă pot împiedica în buna desfășurare a vieții mele. Trebuie să fiu sincer cu mine. Bun, merg la următorul semn, la Taur. Pentru voi, dragii mei Tauri, cartea oracol este: la ce anume pot să mă uit sau ce mă poate ajuta să mă eliberez de tot ceea ce nu-mi servește acum. Necunoscutul, teama de necunoscut și claritatea minții mele, da? Încrederea în valoarea proprie, încrederea în propriile mele forțe, să am încredere, să nu mă las influențat aici de planeta Uranus, care mă stârnește constant cu o energie fixă, să mă îndoiesc de propria mea valoare și de propria mea forță de a materializa. Avem 10 de bâte, avem diavolul, foarte interesant, ia uitați aici, și turnul. Știți ce este diavolul aici? Saturn. Știți ce este turnul aici? Uranus. Știți ce este asta? Un capăt de drum. Deci cu această ocazie, dragule meu Taur, ai ocazia să te eliberezi de povara propriilor credințe, de îndoiala în propria ta valoare, de îndoiala în propria ta forță și de a înceta să te vezi posibil ca o victimă. Aici mai spun cărțile că este o ocazie bună de vindecare la nivel fizic, că trebuie să iei acțiune pentru a merge posibil la medic, pentru a investiga ceva ce are legătură cu fluxul sanguin din sânge, cu tensiunea arterială, cu sistemul endocrinologic, pentru a nu avea surprize pe viitor. Capricornul și Vărsătorul vorbesc despre a-mi gestiona viața în funcție de ce se întâmplă la nivel global, dar sub o formă pragmatică și realistă. Avem Pusnicul, întotdeauna să văd situația dintr-o perspectivă înțeleaptă, întotdeauna să nu răbufnesc, să stau un pic, să-mi curăț mintea, să-mi văd sentimentele și trăirea pentru a putea lua cea mai bună acțiune în dezvoltarea mea personală, profesională și spirituală. Pajul de monede aici vorbește despre faptul că voi întotdeauna veți avea acces la resurse materiale mai mult decât celelalte semne astrologice, dar niciodată nu veți avea încredere că puteți avea de ajuns sau că sunteți în siguranță. Vedeți aici o pâinică mică, în timp ce în spatele său stau, ia uitați, resurse materiale multe, dar voi nu le accesați din teamă. Copilul ăsta se uită cu teamă să vadă dacă cineva îl pândește, dacă este văzut, da? Teamă. Este momentul să vă eliberați de teama lipsei, aș putea să spun, și de a avea încredere în propriile voastre forțe și în valoarea voastră proprie. Ca și la berbec, să fiți sinceri cu voi și să aveți încredere în viața voastră și în capacitatea voastră de a materializa.
să deveniți conștienți de atașamentele pe care le aveți și să înlăturați ce e toxic din viața voastră, pentru că ori de câte ori veți ține cu pumnul strâns de ceva, va veni înapoi către voi cu efect de bumerang și vă va lovi foarte tare ceva ce voi nu eliberați, nu dați drumul să plece dacă nu vă mai servește. Vă mulțumesc tare mult, mergem către Gemeni. Gemeni, haideți să vedem pentru voi ce puteți face cu acest prilej acum pentru a vă elibera. Să vă ridicați presus, să vă ridicați mai presus decât tot ceea ce gândiți și credeți voi în acest moment. Avem aici claritate, libertate și soluționare. Voi sunteți planeta intelectului, toată această eclipsă se petrece în casa voastră, în casa a treia a Gemenilor, să aveți grijă de unde vă informați, la ce spuneți și pe cine credeți. Să filtrați foarte bine informațiile care vin către voi, pentru că s-ar putea ca Uranus aici să facă ceva ravagii, să vă stârnească. Avem pajul de bâte, pajul de cupe. Să vă maturizați puțin la nivel de conversație sau să vă maturizați puțin la nivel de credință, pentru că voi aveți câteodată tendința de a fi ușor naivi, într-o conotație foarte pozitivă pusă în ceea ce privește informarea, să credeți foarte mult oamenii din jur, să credeți foarte mult știrile pe care le auziți și să fiți influențați de ce se întâmplă în exteriorul vostru. Iar aici cartea aceasta vă spune că este momentul să hotărâți singur ce este adevărat, ce este relevant și ce vă ajută pe voi în viața voastră. 9 de cupe vorbește despre dorința de a evolua, adică pe voi energia momentului vă îndeamnă către evoluție la nivel de intelect, de gândire, către evoluție la nivel de deplasare, de mișcare, cum vă mișcați voi pentru a primi cele mai bune rezultate în viața voastră, pentru a manifesta ce vă doriți. Să vă eliberați de povara gândurilor și a scenariilor pe care le aveți, să lăsați mintea să se odihnească și 3 de monede și să cereți ajutorul atunci când aveți nevoie. Voi în general nu prea vă delegați sarcinile, cam luați totul asupra voastră și acest lucru s-ar putea să vă împiedice aici, dragii mei, iar această lună plină din Taur acum vă spune: ești suficient de bun și dacă ceri ajutorul, ești suficient de bun și dacă te sfătuiești cu cineva, ești suficient de bun și de deștept și dacă cercetezi mai mult și dacă mai citești, mai verifici odată sursa informațiilor tale și așa mai departe. Nu te va acuza nimeni de ignoranță. Și aici avem o carte care spune că puteți să întâlniți pe cineva nou și că puteți ieși la o întâlnire. Ce pot eu să vă spun aici în acest context este că puteți avea curaj să mergeți mai departe, să aveți o inițiativă în iubire, că puteți să îndrăzniți să fiți jucăuși, da? Pentru că Uranus vă va aduce aici o surpriză neașteptată și că puteți avea încredere în voi. Cam astea sunt veștile. Mai iau o carte oracol aici, o carte oracol, o carte de tarot. Avem faetonul care spune acțiune. Pentru voi, dragii mei gemeni, este un moment să acționați, să vă maturizați, să creșteți, să aveți încredere în valoarea voastră și să verificați mai mult, pentru că cei din jurul vostru sau media sau lumea în care trăim cumva să știți că profită de bunătatea și naivitatea voastră, de energia voastră, de copil, de energia voastră pură. Bun, mai departe mergem către Rac. Rac. Pentru Rac
energia momentului, să vedem despre ce este vorba. Luna plină, direct. Călătorie, romanță și potențial. Această lună plină, dragul meu rac, pentru tine vine cu o profundă nevoie de a-ți deschide sufletul și de a-ți valida sentimentele și trăirile, pentru că luna din Taur cu Saturn acolo în casa întâi nu anticipează. Este o nevoie profundă de a lăsa la suprafață sentimentele, dar sentimentele voastre reale și profunde. Dacă cineva nu vă corespunde în iubire, să spunem, atunci este momentul să mergeți mai departe. Dar dacă vă corespunde, numai bine că veți fi fericiți și împliniți. Relația, evident că vorbim despre relație. Iată cum apar cărțile după ce eu rostesc. Avem 7 de cupe care spune că nu știți ce se întâmplă în viața voastră amoroasă, nu știți dacă relația este una solidă pentru că avem luna plină în Taur, nu știți dacă partenerul vostru vă apreciază pe deplin și aici avem 6 de spade care spune să plec sau să rămân. V-aș spune că nici să plecați, nici să rămâneți, ci să deveniți conștienți de ce anume vă oferă această relație, de cum vă poziționați voi în această relație și de cum credeți voi că ar trebui să fie lucrurile mai bune și mai bine. Din nou luna, pentru că aveți un conflict intern aici major, pentru că se reflectă la nivel de relație și pentru că puteți să vă păcăliți singuri cu luna aceasta plină în casa a treia, care vorbește despre comunicare și despre cum mi pare mie din exterior. 2 de bâte. Vă puteți păcăli singuri, să fiți atenți la cum vedeți voi lucrurile și la cum sunt ele de fapt, în realitate. Aveți foarte multă influență de luna aici. Vă puteți simți ușor amețiți, să știți, vă puteți simți ușor obosiți. Ce mai avem aici? Magicianul și turnul. Atâta timp când nu vă veți lua viața, din nou luna, în mâinile proprii, cât nu veți privi cu pragmatism și cu realism lumea în care trăim sau relația voastră, veți fi foarte ușor de manipulat emoțional. Și aici avem cartea Nu Astăzi, care vorbește despre a fi rănit, despre a evita conversația, despre a mă simți furios. Ce înseamnă această carte? Înseamnă că evitați o discuție posibil cu persoana pe care voi o îndrăgiți, o iubiți și este necesar acum să puneți piciorul în prag și să știți, ori stânga, ori dreapta, ori amândoi înainte împreună. Cam despre asta este vorba. Aveți forță și susținere să ajungeți la rezultatul comun, la rezultatul dorit, pentru că dacă nu o faceți voi, vine Uranus peste voi, turnul este reprezentat de Uranus și oricum veți fi împinși să purtați această conversație. Bun, trecem la Leu. Pentru Leu, ce aduce această eclipsă? Sfârșitul unei nopți de iarnă. Regenerare, renaștere și energie pozitivă. Pentru Leu, aceasta va fi o eclipsă de lună profundă. Sunteți direct implicați, aflându-vă pe crucea fixă, pe această energie a momentului. Sunteți împinși către eliberare și către regenerare, curățenie la nivel emoțional profundă. Vedeți ce nu vă mai servește, comunicați despre asta, astfel încât să vă dezvoltați, să puteți explora iubirea profundă, devotamentul, pasiunea, așa cum vă doriți voi.
Avem 3 de cupe, bucurie. Avem nebunul, un nou început, clar pentru voi este un început nou aici, solid. Avem 10 de bâte și un sfârșit. Sunteți într-un ciclu care se închide pentru voi un ciclu puternic aici. Unii dintre voi închideți o relație de trio amoros, iar alții dintre voi pur și simplu veți simți bucurie atunci când veți, din nou, lumea, când veți închide această perioadă din viața voastră, clar are legătură cu emoțiile voastre, renașteți. Renașteți și la nivel profesional, renașteți și la nivel personal și la nivel spiritual. Faceți un salt înainte. Și din nou nebunul. Dragul meu leu, ești în fața unui nou început care îți va produce bucurie pe termen lung, fără dar și poate. Trebuie eliberată această povară. Trebuie spus ce aveți de spus la nivel emoțional, închis definitiv discuții și cum să vă spun, interacțiune din aceasta emoțională nedorită, bârfă, scandaluri și așa mai departe, dacă iubiți pe cineva. La orice nivel voi veți avea reușită. Sunteți în fața unui nou început. În fața unui nou început. Mai luăm o carte. Fotografia. Să vă uitați la poze, vă e dor de cineva, nostalgie și vă faceți alte amintiri. Bun, fotografiile înseamnă amintiri, ne amintim, ne reamintim de trecut. Este momentul să vă detașați cu 10 de bâte aici de tot ce a însemnat trecutul vostru de până acum și să vă bucurați de viață pentru că aveți potențial major aici. Cu nebunul înseamnă pot să am totul sau pot să nu am nimic, adică să rămân în punctul în care sunt, însă nu voi renaște, nu mă voi regenera, rămân în propria mea tristețe creată de mine. Curaj și înainte pentru că vă așteaptă aici miracole. Mulțumesc, trec la Fecioară. Pentru Fecioară, ce aduce această lună plină din Taur sau eclipsa actuală? Necunoscut. Aici avem căsătoria dintre materie și spirit. Foarte interesant. O dorință a spiritului vostru foarte puternică se poate materializa acum. În acest moment, cum să vă explic, pentru voi se va arăta o cale necunoscută, ceva ce nici nu vă imaginați voi se va materializa, ceva la care poate ați lucrat în ultimele 6 luni, dar nu numai, ceva care are legătură cu o cercetare, să aflați un rezultat sau ceva ce ați tot căutat să aflați, că vorbim despre cifra 7 și necunoscutul. 3 de bâte. Clar, primiți niște răspunsuri pe care vi le doreați de mult cu 3 de bâte aici. Avem faetonul, acțiune și vă deblocați absolut orice domeniu din viața voastră. 10 de cupe. O împlinire a sufletului. Se împlinește o dorință majoră pe care voi ați avut-o. Materializați. Și justiția. Veți materializa ceva foarte puternic, ceva ce v-ați dorit de foarte mult timp. Sunteți la acest sfârșit de ciclu de măcinare, vi se face dreptate. Să știți, universul vă dă înapoi și pe bună dreptate ceva ce meritați. Este necesar ca la această lună plină să vă eliberați de neîncredere. Neîncredere. Și să spuneți da. Vreau asta. Și ce vă doriți voi, veți primi. La nivel de relație, pentru unii dintre voi s-ar putea să însemne divorț. Sau s-ar putea să însemne o acțiune în instanță care acum, în sfârșit, se materializează.
Și aici avem adicție, codependență, obsesie, pasiune, control, constrângere. Vă eliberați de o constrângere și începeți ceva nou, vă eliberați de ceva ce v-a dominat până acum, vă eliberați de ceva ce nu a funcționat favorabil în viața voastră până acum sau vă eliberați de posibil un partener de care depindeați, ajungând la o împlinire și ajungând la o stabilitate materială care să vă permită să faceți acest lucru. Vă mulțumesc tare mult! Mergem către balanță. Pentru tine, dragă balanță, bijuteria din lacrimă, apreciere, reconectare emoțională și spirituală, o curățare puternică la nivel spiritual, emoțional, profund, aici se va petrece pentru voi. Un nou început în care va trebui să aveți încredere și să nu vă îndoiți. Steaua, ceva ce v-ați dorit foarte mult. Sunteți într-o energie, într-o frecvență a abundenței și a împlinirii emoționale, iată. Vă ajută această energie acum de lună plină să materializați împlinirea sufletului vostru, dorința voastră cea mai mare. Să vă întoarceți cu spatele la toate regretele și la supărare, da, aici sunt supărat, asta este experiența mea de viață, sau să luați toată experiența voastră de până acum și să rescrieți, să treceți la următorul capitol. Pajul de cupe vorbește despre o nouă iubire, vorbește despre iubire, vorbește despre potențial în relații și soarele înseamnă împlinire, abundență, reușită pe toate planurile pentru voi. Dragii mei, vă ajută această eclipsă să vă eliberați de trădări, că avem Scorpionul implicat, vă ajută această eclipsă să vă recalibrați energia și să scăpați de toate relațiile karmice care până acum nu au făcut altceva decât să vă ajute să evoluați, deși poate nu pare. Pentru că avem bucuria din tristețe aici, metaforic vorbind. Bun, trecem mai departe către Scorpion. Pentru Scorpion, ce aduce această eclipsă? Voi sunteți direct vizați, dragii mei. Trebuie să faceți lumină profund în cotloanele sufletului vostru, cu Soarele, Venus și Mercur acolo în Scorpion. Tot ce se poate e țintit pe voi acum. Oceanul iubirii eterne. Avem aici un simbol de lună plină și spune vindecare, creativitate și fertilitate. Este un moment să vă vindecați profund sufletul, este un moment să fiți sinceri cu voi, să puneți, să restabiliți echilibru, să fiți pragmatici și realiști, să vă dați seama exact de lucrurile care v-au fost puse, cum va peta, vă servite la nivel de informație, la nivel de cuvânt, la nivel de mesaje, și așa mai departe, și să vă eliberați de tot ceea ce nu vă mai servește. Avem 6 de monede, se echilibrează toate lucrurile în planul vostru, iar 6 de monede vorbește despre echilibru, despre valoarea mea. Mă simt bine cu cine sunt astăzi și sunt mulțumit de realizările mele de până acum. 7 de bâte vorbește despre sunt puternic și conștient că mă pot descurca singur în orice situație, ba mai mult decât atât, mă uit în spate la experiența mea și îmi dau seama cât de mult am evoluat până acum. Puterea. Sunt puternic, am spus mai devreme. Am atâta experiență de viață și am trecut prin atâtea de-a lungul timpului încât acum pot să spun cumva că le-am făcut pe toate sau că orice vine către mine nou în viață voi ști ce să aleg și cum să mă raportez
la ele pentru a nu suferi și pentru a evolua din orice. Și asul de cupe, iubire. Iubire la orice nivel, iubire și apreciere, iubire de sine, să vă vindecați iubirea de sine și iubirea la nivel fizic, pentru că vorbim despre Taur aici. Este un moment în care să ieșiți din energia masculină, să îmbrățișați energia feminină a lunii pentru a putea lăsa să se manifeste iubirea aceasta pură care vine către voi, căci vine. Iar aici avem moartea, cartea 13, adică arhetipul Scorpionului, adică nodul nord din astrologie, care se află fix la gradul 13, acolo în conjuncție cu Luna și cu Uranus. Să nu vă pierdeți controlul, să nu vă pierdeți în luptele pe care le-ați dat, ci să vă amintiți de faptul că de multe ori este necesar să ne alegem luptele pe care să le pierdem pentru ca la nivel de ansamblu să câștigăm războiul. Și aici vorbim evident metaforic. Să ne dăm seama de toate lucrurile bune pe care le avem, de câte situații am reușit să depășim, cât de puternici suntem astăzi și că putem avea iubire pură, sinceră în viața noastră. Foarte profund mesajul pentru voi. Relații karmice. Tot ce ați traversat voi aici cu 7 de bâte până acum au fost relații, au fost evenimente, au fost oameni puși acolo să vă ajute în evoluția voastră până acum. Este un moment bun să renunțați la resentimente, este un moment bun să iertați pe cei care v-au făcut rău din punctul vostru de vedere, pentru că astfel, cu această renaștere, cu moartea și cu iubirea aici, cu asul de cupe, ajungeți la împlinirea voastră emoțională supremă, la ceva profund, pasional și devotat, așa cum aveți voi nevoie ca energie. Vă mulțumesc tare mult! Trec la următorul semn, la Săgetător. Pentru Săgetător, această eclipsă înseamnă să reflectăm. Avem aici iluzie și o distorsionare a realității, care înseamnă următorul lucru pentru voi, dragii mei. Să nu trag concluziile prea repede din evenimentele ce mă înconjoară, din spusele celor care mă înconjoară, ci să le cercetez un pic mai mult. Eclipsa se produce pe axa 3-9, după cum spuneam în introducere. Soarele se află în casa a 9 a Săgetătorului, guvernator Jupiter. Săgetătorul, într-o notă mai puțin evoluată, trage foarte repede concluziile, bazându-se pe ceva ce el crede că a acumulat corect. În timp ce în opoziție Gemenii spun: am nevoie să cercetez, să mă documentez în toate aspectele acestea, să fie complet procesul de învățare, astfel încât să pot lua o decizie. Atunci este nevoie de un echilibru. Să vedem dacă ceea ce știm noi este și adevărat. Poate cineva vă trimite un mesaj și voi repede trageți o concluzie. Uite ce a spus. Mai întrebați odată, pentru că s-ar putea ca persoana respectivă să fi spus ceva și voi să fi înțeles altceva, mai ales cu Marte în Gemeni aici, retrograd. Și în aspect cu Neptun, în quadratură cu Neptun, care vorbește fix despre iluzie, da? Atenție la ce faceți, că s-ar putea să nu vă sabotați singuri. Pe de altă parte, această eclipsă vine și înlătură din calea voastră toate aceste ocazii sau tipare repetitive pe care voi poate le-ați urmat sau poate le aveți și vă aduce claritate, pragmatism și realism în relații sau în modul în care comunicați sau în modul în care asimilați vreo informație și așa mai departe. Și avem aici așa:
Foarte interesant. Regele de spade care spune lasă că știu eu mai bine, împăratul care spune eu dețin controlul și gemenii care, exact cum spuneam, dețin controlul într-o privință atunci când mă documentez foarte bine și când sunt stăpân pe informația pe care o am și o dau mai departe, sau când înțeleg clar, cu claritate și luciditate ceea ce au vrut să-mi transmită ceilalți. Comunicarea la nivel de relație aici este pentru voi acum în dezbatere, să spunem, și este foarte important, iată, să închideți niște tipare la nivel de comunicare, care este fix cartea Săgetătorului, care până acum au fost disfuncționale sub o formă sau alta. 4 de monede vorbește despre energia aceasta fixă a stabilității, a valorii și a atașamentului. Este o carte a Taurului, care îmi spune că atunci când mie nu-mi convine ceva sau când nu-mi place ceva din ce aud, devin posibil tăios sau trag foarte repede o concluzie. Posibil ca voi să fie atras în viața voastră până acum oameni care să se fi comportat așa. De îndată ce voi conștientizați acest tipar și de îndată ce voi vă uitați cu claritate la experiența voastră de până acum, la tiparele pe care le-ați manifestat până acum, la ultimele 6 luni, ce s-a petrecut în ultimele 6 luni în viața voastră și pe ce ați spus voi, amprenta și atenția să vă ajute acest eveniment să vă eliberați de lucrurile acestea care nu vă mai servesc. Aici veți părăsi această situație confuză și care vă încurcă, care vă împiedică în evoluția voastră, atât spirituală, cât și profesională, cât și personală. Inele de logodnă, care vorbesc despre uniune, nuntă, conexiune de suflet, dragoste și așa mai departe, promisiuni. Posibil ca voi să fi avut parte de o promisiune pe care cineva să o fi făcut-o nefondat sau să nu se fi ținut de promisiune în ceea ce vă privește. Sau voi să fi făcut o promisiune pe care să nu o puteți respecta. Sau să se aplice la nivel de relație ceea ce am vorbit despre comunicare mai devreme. Ei, acest moment vă poate aduce conștientizarea evenimentelor despre care am vorbit și puteți părăsi această situație, adică puteți încheia acel eveniment, puteți să vă eliberați de cele trăiri joase care nu vă mai servesc și să vină în lumină către voi prin alegerea pe care voi o veți face și să aveți parte de armonie în relații cu toată lumea de acum înainte. Trec la următorul semn, vă mulțumesc foarte mult! Pentru Capricorn, Ganesha, care vorbește despre a ne fi eliberate din calea noastră obstacolele, protecție și sprijin din partea celorlalți. Această eclipsă totală de lună vine pentru voi cu eliberarea de obstacole și cu foarte mult sprijin și protecție. Veți simți protecție. Să aveți grijă, după cum spuneam, în cine vă încredeți, cine vă promite că vă ajută și să vedeți exact despre ce este vorba acolo în dinamica aceasta, pe ce puneți voi amprenta, pe ce vă sprijiniți și pe ce vă bazați în viață și cum vă raportați voi și valoarea voastră la aceste lucruri. Avem Împărăteasa, care este fix planeta Venus, care este fix guvernatoarea Taurului și a Balanței. Foarte interesant. Avem Pusnicul, Fecioara și Asul de Spade, care spune că este foarte important în viața mea acum să văd exact pe ce mă bazez, să am mintea limpede, lucidă, să gândesc pragmatic și realist în tot ceea ce ține de bunurile mele materiale, de relația mea, de iubire, de casa mea, de serviciul meu și de tot ce înseamnă valoare de sine.
Cine sunt eu și ce pot face de acum înainte pentru a vedea curcubeul, pentru a-mi fi bine în viața mea? Haideți să vedem. Este un moment pentru voi, cu acest prilej al acestui eveniment astrologic, să aveți, nu știu, un proces de introspecție profund, să vedeți cine vă este devotat, cui sunteți voi devotat, să vedeți pe ce puneți amprenta, ce contează cel mai mult pentru voi și să vă eliberați de lucrurile care nu vă servesc. Este un moment în care să fiți sinceri cu voi înșivă. 2 de bâte, pentru că am așa senzația că v-ați cam pierdut simțul identității, că nu prea știți ce să faceți sau că poate căutați un răspuns la care aveți nevoie, de care aveți nevoie acum. Clar, este un răspuns aici de care voi aveți nevoie acum și este și important să faceți curățenie cu pusnicul și cu cavalerul de spade acum aici, la nivel de informație, de intelect, de minte. Ce asimilați voi, ce dați mai departe voi și cum vă lăsați implicați emoțional, posibil în lupte care nu vă aparțin, doar din nevoia de a avea dreptate câteodată. Mi-au ieșit 2 cărți, 10 de spade. Să încheiați acest ciclu poate ușor tăios al comunicării din relația voastră sau din relația cu ceilalți, să nu săriți niciodată impulsiv la atac sau să nu reacționați, ci mai degrabă să răspundeți când sunteți provocați, dacă sunteți provocați. 3 de bâte vorbește despre succes aici, despre puterea de a lua decizia potrivită vouă atunci când este nevoie, dar bazându-vă pe intelectul vostru, nu pe ceea ce vi s-a spus vouă cândva sau pe ce citiți că ar fi adevărat, da? Există multă manipulare la acest moment în online, tot ce ține de online, orice. Avem aici suflete gemene, posibil să fiți implicați într-o relație de genul acesta și posibil să aveți nevoie să luați o hotărâre în acest aspect al vieții voastre. Aveți protecție sau dacă nu v-ați cunoscut încă sufletul acesta geamăn, să fie un moment în care să aveți nevoie să faceți niște pași înainte, o evoluție spirituală aici cu asul de spade și cu fecioara, cu arhetipul fecioarei, cu pusnicul, pentru a crește și pentru a vă alinia la frecvența sufletului vostru geamăn. Dacă vă știți într-o conexiune de genul acesta. Iar dacă sunteți în acest gen de conexiune, clar lucrurile nu merg bine aici și trebuie adusă claritate. Nu vă lăsați manipulați și influențați de ceea ce auziți, ci filtrați cu discernământ informațiile, filtrați cu discernământ tot ceea ce vă înconjoară pentru a avea pe ce să vă bazați în viață întotdeauna. Cam atât pentru voi, dragii mei. Merg la următorul semn, către Vărsător. Pentru Vărsător, ce aduce această eclipsă? A mai fost mai devreme cartea, reflexie. Să reflectăm asupra lucrurilor importante din viața noastră, să avem grijă să nu fim păcăliți sau să nu avem grijă să trăim totuși într-o iluzie, să fim convinși de realitatea în care trăim, să ne bazăm foarte mult pe pragmatism și pe realism. Iată cum vă susține această lună plină pe voi. Mai ales că sunteți direct implicați, mai ales că Marte în Gemeni, care vorbește despre informație, iar energia este informație, informația este energie, este în quadratură cu Saturn din Vărsător. Nu, cu Neptun, scuzați-mă. Cu Neptun, care este maestrul iluziilor aici.
Avem faetonul, un simbol al racului, cifra 7. Este o acțiune pe care voi o puteți lua astfel să vă eliberați de gânduri, ia uitați, de anxietate, de stări de frică și de depresie. Este un moment de reconectare cu sufletul vostru, este un moment de reconectare cu sinele vostru divin. Depresia înseamnă deconectare, deconectare de la sursă, de la sursa creatoare, deconectare de la relațiile din viața mea, deconectare de la rădăcinile mele, de la familia mea și așa mai departe. M-am deconectat, a apărut o ruptură, a apărut aici o fisură și nu știu cum să fac, mă simt singur. 8, ia uitați, este data de astăzi. 8. Comunicare, este un moment bun în care să mergeți mai departe, asta este tot o carte de acțiune. Am puterea, da, merg mai departe, iau eu singur măsuri în ceea ce privește starea mea de bine și o pot depăși orice provocare, am control asupra vieții mele. Cu împăratul aici. Împăratul vorbește despre control asupra vieții mele, despre a nu fi impulsiv, despre a ști că lucrurile sunt acolo și știu cum să le rezolv și cum să le depășesc. 5 de cupe. Pentru voi este un moment să încheiați situații tragice din viața voastră, să vă îndepărtați, uite-l și pe Uranus, să vă îndepărtați de persoanele care v-au făcut rău, să vă îndepărtați de situații toxice din viața voastră, oricare ar însemna acestea, și să ieșiți posibil dintr-o mentalitate de victimă aici, în care voi credeți că viața vi se întâmplă, în care voi credeți că lucrurile vin acolo la voi, dar voi le, cum să vă spun, le emiteți din frică, din lipsa de deconectare. Puterea și 7 de cupe. Vorbește despre alegerea mea aparține întotdeauna să am controlul asupra vieții mele. Este un moment foarte bun, dragii mei vărsători, pentru voi acum cu acest prilej de lună plină în Taur, care vorbește despre valoarea mea, despre atașamentele mele, să mă detașez de a depinde de ceilalți, să îmi creez o conexiune cu sufletul meu, cu mintea mea, să fiu stăpân pe situații și pe viața mea de acum încolo pentru a putea ajunge la această împlinire, pentru a mă putea ridica mai sus decât sunt, pentru a-mi depăși condiția și pentru a avea succes. Și mai am o carte aici. Din nou, Cavalerul de monede. Veți primi niște oferte serioase, cum se spune pe internet. Este un moment să începeți ceva nou, bun, stabil și de lungă durată aici, atâta timp cât vă înțelegeți valoarea. Că nu trebuie să vină cineva să vă spună din exterior cât de bun sunteți, pentru că dacă voi vă spuneți vouă, emanați în exterior și ei doar vă spun da, ești minunat. Bun, mai luăm o carte. Alegeri sănătoase, să faceți alegerile sănătoase, să vă reconectați la sufletul vostru divin în viață și în iubire, ia uitați, să vă iubiți, să vă îngrijiți singuri și să fiți mai pozitivi. Cu 8 de spade aici înseamnă că eu tot ce mi se întâmplă în viața mea, cumva am tendința să văd mai înspre rău, așa. Încercați să fiți mai pozitivi pentru că aveți împăratul aici cu 8 de bâte, care spune că din orice mi s-ar întâmpla, eu cad în picioare. Nu sunt o victimă, ci am aici posibilitatea să aleg dacă sunt o victimă sau dacă sunt puterea, dacă sunt puternic. Dacă pot să depășesc o situație sau mă las pradă ei. Vă mulțumesc tare, trec mai departe către pești. Pentru voi, dragii mei pești, ce aduce eclipsa aceasta totală de lună? Aduce
liniște interioară. Și avem casa a 3-a aici, la nivel mental, și casa a 8-a, care vorbește despre Scorpion. La nivel mental aduce un echilibru, o înțelegere profundă a lucrurilor, dincolo de aparență. Avem Diavolul, care vorbește despre atașamente, bunuri, bani, valori și control. Avem Cavalerul de Spade, care vorbește despre a fi aprig în comunicare. Avem Magicianul. Asul de Spade, claritate mentală. Puterea să discern. 4 de bâte. Ce înseamnă acest lucru? Că trăim niște vremuri în care suntem posibil manipulați, ni se spune cine suntem în funcție de câți bani avem, ce casă avem, ce mașină conducem și așa mai departe. Însă pentru voi, dragii mei pești, pentru că voi sunteți semnul final al zodiacului, peștii integrează toate celelalte semne, sunt semnul spiritualității, al totului, al întregirii, da? Pentru voi această eclipsă aduce aici conștientizarea acțiunilor voastre, conștientizarea gândurilor voastre. Vi se spune aici că puteți să treceți dincolo de lucrurile care sunt așa cum sunt în aparență, indiferent de ce ar însemna acest lucru, de lumea în care trăim în planul fizic, căci diavolul înseamnă planul fizic, și că pot pătrunde dincolo de asta și înțeleg că prin gândurile mele eu manifest toate relațiile din viața mea, bunăstarea mea, bucuria mea și cifra 4, stabilitatea mea. Voi sunteți maestru zen, exact cum arată aici. Maestrul zen, manifestatorul atot puternic al zodiacului. 10 de monede. Vă manifestați singur viața, bunăstarea și așa mai departe. Să nu vă lăsați păcăliți, da, nici de media, nici de ce vi se spune în jur. Să înțelegeți clar că din voi există puterea de a trece mai departe peste orice și că din voi există puterea să vă creați singur viața. Această lună plină vă scapă vă aduce oportunitatea să scăpați de energia toxică, de gânduri care v-au ținut în loc din evoluție, de certuri, ceartă cu cineva care poate controlează o situație sau de să vă scăpați sau să scăpați de sub dominarea cuiva care manipulează niște situații. Voi știți cum rezonează, dar vă aduce potențial de relație stabilă dacă înțelegeți cum voi sunteți un semn astrologic al sacrificiului și că fără să vă dați seama vă băgați singuri în situații neproductive și nefavorabile. Libelula. Descoperire. Lucrurile ies la suprafață, vindecare și schimbare și fertilitate, aș putea să spun. Voi creșteți, dragii mei, din gând la voi, lucrurile se manifestă instant. Voi aveți putere foarte, foarte, foarte mare de manifestare, iar pentru voi această lună plină aduce vindecare, aduce eliberarea de sacrificii inutile, în relație, în căsnicie, la serviciu, pretutindeni. Aduce puterea de a înțelege că singur vă creați stabilitatea, abundența și viața bună pe care vă doriți voi. Vă îmbrățișez pe toți cu dragi, cu speranța că ați stat aici până la final, că fiecare și-a ales semnul astrologic pe care îl are, și cu speranța că a rezonat cu toată lumea. Eu vă îmbrățișez pe toți cu drag, să vă fie de folos și să ne auzim sănătoși și data viitoare. Pa, pa!